Yeah, get it. Hai. Ei, unul sunt unul ca tu, nu pun până în gură, spun la drențe, adun doar sume. Doi, vă scot din joc, băi, capă doi de trei, prost să fii să te înfruți, doar praful aleg. Trei, vezi bine, e ce vrei, dar vrei să fii ca mine, bei venin, crezi că erai pe stradă. Patru, sparg teatru, gal pe capul tău, fac praful când întâmpă beat, trag linie, frate. 5, te lingi pe bot, 5 stele pe cazier, prin viteză, strângi din dinți, n-ai ce-mi face. 6 la soase, ca se sparte, forțe proaste, dar până azi doar fum de șanse. Coate goale, 7 în fapt, 7 noapte, coate rupte, poate mor, dar nu azi, doar frații știu. 8, sunt cop la minte, foc aprins, rup din context, prost să fii să mă oprești. Tot ce mișche bani, 9 blocuri, rime vă dau muie. O tare roa dimineții pe bloc, 9 vieți. 10 e rece, oțelul trece, garda pe CRU sună, petrece doar cine-i verde, 10 grame. 11 metri sub pământ, ești fug de ei, rubleste, mu pun suflet, nu mă vezi. 12 frați în spate, 11.000 de boabe în casă, foame mare, doar ei contează. 13 ani de chin, devin de plin pahar, ți minte tot fiind ca un fir de praf. 14.000 de gânduri, rânduri scrise, fapte, promese, sânge, vene, pânze întinse. 15 grame în pungă, lungă e noaptea, frâng tăcerea, strâng cureaua prin puterea. 16 ani de atunci, munci grele, prunci fără tată, arunci cu noroi, dar nu mă uci. 17 vieți de dat, stat capul sus, sub la greu, rup de foame, sunt de neclintit. 18 ani de acum, scrum și foc, drum blocat, nu-i loc de întors, sunt un motor pornit. 19 găuri în sistem, aur pur, dau din coate, n-au cum să mă lege, sunt prea dur. 20 de ani pe stradă, pradă ușoară, niciodată, dacă vrei pleacă de aici, gata. 21 joint în bot, flot pe beat, pot să-i fut pe toți, tot eu sunt șef. 22 ochi în spate, noapte de noapte, fapte de fapte, state de plată. 23 curve în pat, bat o batare, da dracu să fiu, fac ce vor ei. 24 cu țucăți, bloc cu focul, ia prin jocul al meu, strop de noroc. 25 degete în pum, scrum de jigere, spun chindesc, e o sarcină grea. 26 gloanțe, centură, jucă, iură, pură, sutură, părană, cultură de stradă. 27 zile în studie, fiu de curul, viu să mor, scrie istorie, nu mă opresc. 8.000 de euro, nu sunt, merg pe sărmă zero, emoții n-am milă. 29 vieți, ca pisica, frica, eu boală, școala vieții m-a făcut dur. 30 de saci de bani, dar e morților de faine, de zile am tras mie silă. 31 singur sus, pus pe fapte, scui pe legi, nu mă prins niciodată. 32 pași în față, viața la gât, viața e o târfă, cât să mai trag de ea. 33 kg de marfă, parv de bani, scarfă proastă, târfă care crede că-s prost. 34 dimineața, ceața se lasă, casa-i departe, soarta e o hoață. 35 avocați pe fir, zice simt consum albarte, sunt un martir. 36 simțuri ascuțit, lup flămânzi, scute rupte, fute tot, nu te opri. 70 de mii în cont, pont de la frați, sunt gata să iard, e un foc constant. 8 ore de somn, n-am de când râd de voi, am un plan beton, nu dorm. 39 grame de praf, paf în nas, lasă-nu-mă tot, e un pas greșit, dar e al meu. 40 de ani pe beat, frate, n-am stat, v-am damat, jocul e încheiat. 41 glonț pentru tine, cine mă întrece, rece sângele, mine nu mă tem. 42 metri sub pământ, nu sunt vânt în pânze, rup tot ce prind. 43 decenii de luptă, rup de realitate, frate, nu mai am frați. 44 pe erez mă strâng, plâng în tăcere, cer iertare, niciodată mor în picioare. 45 minute de famă, haină scumpă de impula mea de lume, nu mă schimb. 46 6 pistole în mașină, lumină stinsă, mâna pe clanțe, ultima șansă. 47 păcate capitale, toate le-am fapte penale, doar le sparg, nu mă opresc. 48 figuri în anturaj, curaj nebun, spun adevărul, nu e mască, e real. 49 coase pe față, piața e mea, gheața se sparge, viața e o farsă. 50 de mii în plic, zic ce vreau, vă fac praf, am zis am mic, sunt un maniac. 51 plan, 0 milă, filă de țeche, o silă totală, filă penală. 52 ochi pe ceafă, zeamă de curvă, e o lefă de sclav, sunt prea brav. 53 3 grame, vrei să iei, n-ai lei, te fut băie pentru ei, lei grei. 54 4 gărzi mă salt, soarta e o haltă, altă dată, nu azi gata. 55 ani de probă, roabă de bani, e o probă de foc, stau pe loc. 56 9 bag pe nas, las în urmă tot ce-a rămas, doar un glas. 7 kg pe stoc, foc în bloc, noroc, n-am loc să mă joc. 58 8 ani de zile, pile și file, sile, e timpul să compilez tot. 59 9000 pe oră, o onor pe soră, ta omori doar o vorbă. 60 de boabe în blitz, oli pe meterez lichid, sunt lucici, vă uchid. 61 glonț, un singur nume, spune-mi cine spume face, e rușine. 62 bani pe suflet, bufne de plâns, nu m-a ajuns, e de ajuns, am respins. 63 3 pași de moarte, carte pe față, noapte e doar o altă dimineață. 64 clase, dar fac bani, ani de zile n-am pil, am doar bile. 65 5 tele, față, spate, toate sunt plătite, noapte de noapte. 66 trag în casă, lasă eu o masă prea alea să vă dau clasă. 66 trag în casă, lasă eu o masă prea alea să vă dau clasă.
67, 7 morți în chinul, vinuri scumpe, nu fals. Vă rup șalele. 68, 8.000 de fețe bețe roate, poate nu se poate, frate, la spar costele. 69, 9 vieți le-am futut, băut, tăcut, am văzut tot, v-am crescut. 70 de mii pe mână, stână de oi, voi sunteți doar gunoi, mă șterg pe voi. 71, 1 foc, o scrum, drum, acum e doar un joc de noroc. Bun, 72 polițiști în dubă, ubă, pulă, sunt o trufă, voi sunteți o scamă. 73, 3 kg, marfă fină, lumină, vine la nimic de ascuns, e rutină. 74, 4 avocați, mă scapă apă, e doar o altă etapă, sapă groapă. 75, 5, dimineața, gheața, viața, îmi spală fața cu lacrimi, dar nu mă las. 76, 6 focuri trase, oase rupte, lupte grele, peste ele trec. 77, 7, 7, 7, 7, frate, noapte de noapte, fapte, doar fapte, nu vorbe de șarte. 78, 8 ani răcoare, doare, e o încercare, mă face mai tare. 79, 90 la oră, o soră de-a voastră se roagă să vin, e divin. 80, 80 de ani, de acum scrum și praf, sunt un paraf pe istorie, nu sunt un sclav. 81, 1 rege, o lege, înțelege cine se leagă de mine, se șterge. 82, 2 metri groapa, apă e rece ca agheața, asta vă e soarta. 83, 3 sferturi morți, porți închise, vise stinse, voi sunteți doar premise falți. 84, 4 rânduri, gânduri, mă pierd în ele, sunt prea grele, dar le port. 85, 5 grame iarbă, barbă, să crească lumea, să vadă că nu sunt o pradă. 86, 6 gloanțe, șanse nule pentru voi, sunt pe cai mari, sunt un război. 87, 7 zile, file rupte din ziar, e un calvar, dar sunt nemuritor. 88, 8, tot, am luat tot, v-am rupt pe genunchi, sunt un robot. 89, 9, vă las doar firituri, vă rup în două. 90, 90 de kg, file zile, n-am zile să pierd cu voi, sunteți umile. 91, 1, nimeni, semen, nu mai am cu cine, toți sunteți doar vieri. 92, 2, noi contra voi, e un război, lăsați în urmă doar gunoi. 93, 3 lei, ei vor să fie ca mine, dar nu pot, sunt prea grei. 94, 4, teatru, e doar un teatru, ieftin, eu sunt realitatea, v-am dat șahmatul. 95, 5, 5, te vinzi ieftin, frate, eu nu mă vând de cumpăr tot. 96, 6, oase, vă las doar oasele, când termin cu voi, vă iau și casele. 97, 7 fapte, doar fapte, nu vorba ar pe toți, vă fac ciorbe. 98, 8, rup, sunt rup de realitate, dar e a mea, nu a voastră, mă piși pe ea. 99, 9, vouă, vă dau o viață nouă de sclavi sub mine, vă rup în 200, 100 de bare, gata plecare, v-am dat mui la toți, pula în difuzoare. Right.